Bună din nou, dragilor! Astăzi mi-am propus să fac un tort cu morcovi, foarte înalt, plin de cremă și delicios. Prevăd de acum că și iepurele lui vecinul o să bată la geam pentru o felie. Drept pentru care am spălat, curățat și dat pe răzătoare, nu eu, al meu soț, 400 de grame de morcovi sau 4 morcovi mari, ai mei erau mai mărunți, de aceea i-am cântărit. Am spart în bolul mixerului 4 ouă și l-am pus la muncă, dacă tot se află în bucătăria mea și ocupă loc, să muncească el pentru mine. Și am adăugat 300 de grame de zahăr. Bineînțeles că puteți să faceți asta și cu mixerul manual. După ce s-au bătut bine ouăle cu zahărul, am adăugat o linguriță de scorțișoară, 2 lingurițe de bicarbonat de sodiu și 150 de ml de ulei în fir subțire, așa până m-am plictisit și am îngroșat un pic firul. Apoi am adăugat 150 de grame de nuci măcinate, dar puteți să măcinați orice fel de nuci, poate să fie caju, alune de pădure, etc. De acum încolo vom amesteca la viteza mică, mixerul manual la viteza 1. Am adăugat și morcovii și am amestecat așa încet până s-a omogenizat compoziția. Când am considerat eu că e omogenă, am adăugat 300 de grame de făină și în final am pus și o mână de merișoare. Am tapetat 2 tăvi identice cu hârtie de copt și am împărțit compoziția în 2. Am folosit tăvi cu circumferința de 24 de cm, dar puteți folosi mai mari, mai mici, puteți folosi chiar și o singură tavă. Am preîncălzit, bineînțeles, cuptorul la 180 de grade și le-am băgat circa 45 de minute. Dacă folosiți o singură tavă, țineți cont că timpul de coacere este mai mare și faceți testul cu scobitoarea. De asemenea, ține cont că dacă ai copt blatul într-o singură tavă, s-ar putea să-ți iasă doar 3 straturi și nu 4, dar până la urmă nu are nicio importanță câte straturi are tortul sau dacă e perfect. Important e să ai cu cine să-l împarți. Ei, acum că s-a răcit, am tăiat fiecare blat în 2. Cuptorul meu nu e acum în starea lui cea mai bună, așa că le-a făcut mai brunețele decât mi-aș fi dorit, dar aia e. Pentru cremă folosim 150 de ml de frișcă Hulala, pe care o batem bine și am ras și puțină coajă de lămâie. Mixăm apoi în bol 100 de grame de unt moale și 200 de grame de zahăr pudră. Atenție la zahăr, s-ar putea să aveți nevoie de mai mult. Când s-au bătut bine zahărul cu untul, am adăugat lingură cu lingură crema de brânză, care am ales-o eu cea de la Lidl pentru că este mai ieftină, îmi place la gust pentru că este puțin sărată și acrișoară și îmi place foarte tare contrastul dintre dulce și sărat. Sigur, puteți folosi Philadelphia sau puteți folosi mascarpone, ceea ce eu am evitat pentru că are mai multe calorii și mai multe grăsimi. După ce ați adăugat brânza, lingură cu lingură, nu uitați să mai gustați odată crema, s-ar putea să vă trebuiască mai mult zahăr. Sigur că puteți adăuga și un pic de vanilie, dar eu am ales coaja de lămâie. Când brânza s-a amestecat bine cu untul, începem să adăugăm frișca bătută, lingură cu lingură, la viteză mică. La viteză mare, crema s-ar putea tăia. Vă zic acum un secret. Tortul de morcovi iese delicios dacă adaugi în el morcovi. Da, asta era o glumă, dar trecând peste gluma asta, vreau să vă spun că blatul cu morcovi este așa cumva moist, are el o textură aparte, foarte bună. Bine, acum să trecem la umplut foile. Împărțiți-vă ochiometric crema cumva în castron ca să vă ajungă la toate cele 4 blaturi pe care le aveți de umplut și să vă rămână și pentru deasupra pentru a acoperi tortul cu cremă. Fiind un tort pentru mine acasă, nu m-am străduit să-l ornez eu știu ce, ci efectiv l-am îmbrăcat în cremă albă. Nivelați frumos cu paleta, roată-roată și deasupra și ornați-l cum vă place vouă. O să vă placă tortul, e foarte ușor de făcut. Scrieți-mi în comentarii dacă ați vrea să încercați rețeta mea. Nu uitați să vă abonați, v-am pupat!